Spuneam că momentele în care se întâmplă această minune Maicii Domnului erau momente istorice destul de dure, niște realități dure, frământări în poporul Israel care l-aștepta pe Mesia, chiar persoane care și-au asumat această calitate de a fi Mesia și a conduce poporul Israel la un război împotriva ocupației romane, tulburare în credință cu câteva partide politice, pro-romani, anti-romani, pro-înviere, anti-înviere. Deci poporul lui Israel era rupt în interiorul lui, era lovit din afară de romani și asaltat de o anumită cultură. Am putea spune la momentul ăsta o mondializare, o globalizare a culturii grecești, care cu siguranță avea repercusiuni și asupra credinței și a percepției, și slăbind în interiorul ei credința iudeilor, care însă așteptau pe Mesia și care însă pregăteau fecioarele și duceau la templu. Da? Le fieroseau Domnului, cum se întâmplă și cu Fecioara Maria, care la vârsta de 3 ani trebuie să ne aducem aminte că a fost născută printr-o minune și ea, la rugăciunea părinților ei, la Ioachim și Ana, și a fost dusă la templu și iată, la 17 ani ieșită de la templu, fecioarele din vremea aceea care se considerau curate, care erau primele născute, se aștepta de la ele să, fiind din neamul lui David, se aștepta de la ele ca oricare să fie viitoarea mamă a lui Mesia. Poporul avea în el o așteptare, nu-și pierduse cu totul nădejdea. Da? Iată că vine la această fecioară și îi spune, îngerul îi transmite, am putea spune că Dumnezeu însuși îi spune, cum vorbeam mai devreme, îi aduce această veste, îi dă această însărcinare prin viu grai, să ne uităm la stare, că vorbim despre Sfântul Iosif, căruia îi se arată în vis, nu pentru că era mai puțin vrednic, pentru îngerul, îi se arată în vis îngerul, nu pentru că era mai puțin vrednic, ci pentru că n-ar fi putut face față unei viziuni. Știm ce s-a întâmplat cu Zaharia, care muțește când îi se arată îngerul și unde îi se arată, în Sfânta Sfintelor, nu? Da? Și îi se arată îngerul și îi dă o sarcină. Și vreau să ajung aici cu un curaj enorm, cu riscul de a fi omorâtă cu pietre, pentru că asta se întâmpla, da? O fecioară care rămânea însărcinată, cu riscul de a fi hulită, alungată, cu riscul de a duce în pântece pe Mesia, care nu venise la un moment de bucurie, de petrecere toată viața, ci de propovăduire, de risc, de suferință. O copilă de 17 ani, iată, în curând fetele mele cele mari fac 17 ani, da? Are curaj să spune, fie mie după cuvântul tău. Ce încărcător au aceste cuvinte, părinte? Da, păi, asta arată, deci subliniază că Biserica Ortodoxă, uitați, nu e atât că adică sugerează, mijlocește o înțelegere foarte profundă a acestei sărbători a Bunei Vestiri, pe care o avem, cum am zis, în paginile Sfintei Evangheliei. Deci are temelie și fundament în Sfânta Scriptură, în Biblie. Revenind, de exemplu, la primele cuvinte pe care le spune Arhanghelul Gavril către Maica Domnului, eu, cum am spus, dacă cineva mi-ar tăgădui preacinstirea sau dacă obișnuința ca întotdeauna să o am în rugăciunea mea pe Preasfânta Fecioară Maria, și cineva mi-ar tăgădui acest lucru, ei aș spune, o fac aceasta nu din cauză că eu o fac dintr-o moft al meu sau, dacă vreți, sau dintr-o tradiție pur și simplu pe care o primesc în ea însă și nu o cercetez, ci dimpotrivă, arătând că o fac deoarece mai întâi îngerii ne-au învățat să o facem. Deci, în toate cuvintele pe care Arhanghelul Gavril le adresează Maicii Domnului, nu este altceva decât cinstirea pe care chiar îngerii i-o aduc Maicii Domnului. Cum, iată, foarte mulți creștini spun această rugăciune,
în casele lor și o găsesc în cărțile de rugăciuni, o aud și la biserică, și în cântec, și în toate, repetat, chiar și în formulări poate diferite, se spune așa, că ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai mărită decât, fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut pe tine, cea cu adevărat născătoare Dumnezeu, te mărim. Dar vedeți dumneavoastră că aici se vede, dacă arhanghelul ar fi fost o ființă superioară Maicii Domnului, el n-ar fi avut această atitudine de umilință, de plecăciune și de cinstire către Maica Domnului. Pentru că chiar Maica Domnului spune, ce fel de închinăciune poate să fie aceasta? Adică ce fel de prea cinstire, ce fel de cinstire mi-aduce mie această ființă cerească? Și atunci, întotdeauna și în lumea aceasta, dar și dincolo, să știți că cel chiar Scriptura spune, cu adevărat cel mai mic se binecuvântează de către cel mai mare. Și atunci spune Arhanghelul meu, bucură-te, cea plină de har, Marie, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul pântecelui tău. Când a spus aceste cuvinte, vedeți dumneavoastră, fiecare cuvânt contează pentru a sublinia și a legitima, dacă vreți, adică de a liniști în cuget orice creștin ortodox că tot ceea ce se face în biserică pentru Maica Domnului și în fiecare casă, cinstind-o pe Maica Domnului, este cu adevărat binecuvântat și dorit de Dumnezeu, pentru că El o numește să se bucure, bucuria cea mai presus de lumea aceasta. Pe de altă parte îi spune că este plină de har. Păi acest lucru este pentru noi un ideal. Maica Domnului, dacă Dumnezeu o prezintă în cuvintele acestea ale Îngerului ca fiind plină de har, ne arată că și noi trebuie, în măsura puterii și a străduinței noastre și a mirei lui Dumnezeu, să ne umplem și noi de o picătură din harul mântuitor al dumnezeirii. Și cu adevărat, în Maica Domnului există pentru noi izvorul a toată bunătatea, îndurarea, milostivirea și harul mântuitor de la Dumnezeu. Pentru că ea, primind această bună veste și primind-o cu smerenie, arătând că ce fel de închinăciune poate să fie aceasta, arătându-și curățenia nedesăvârșită, cum spuneați dumneavoastră, a zis, iată roaba Domnului, fie mie după cuvântul tău, ea din clipa aceea se face pe sine, cu lucrarea Duhului Sfânt, cum spunem noi în crez, cum s-a născut Iisus Hristos, de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara. Spunem noi în crez. Și atunci ea se face născătoare de Dumnezeu, adică al cuvântului lui Dumnezeu, al Fiului și cuvântului lui Dumnezeu întrupat, care a purtat trupul nostru. S-a îmbrăcat într-o noastră frământătură, zice, și s-a făcut pe sine om adevărat. Ei, și luând această fire și unind-o prin Sfânta Fecioară Maria în pântecele ei, a făcut din această alcătuire singurul medicament al mântuirii, care este Dumnezeu omul, Iisus Hristos. Singurul care poate mântui, pentru că El este deodată, în același timp, așa și Dumnezeu și om, Dumnezeu adevărat și om adevărat. Este noul Adam, așa cum Maica Domnului este noua Evă, care dă rod celui care va călca pe cap capul șarpelui. Exact cum e prorocit. De către Dumnezeu de la facere, după imediat după căderea omului. Aceasta îți va zdrobi rodul pântecelesc, va zdrobi capul, iar tu îi vei înțepa călcâiul. Adică exact ce va spune mai târziu, îi va înțepa călcâiul, exact ce va spune bătrânul Simeon când prin sufletul tău va trece sabie. Pentru că
tot ceea ce ne așteaptă pe noi în postul mare, deci și până ajungem la Sfintele Pătimiri și Crucea Mântuitorului nostru Iisus Hristos, au avut, s-au revărsat ca durere fără vină a Mântuitorului nostru, dar această durere tot fără vină și s-a revărsat și asupra sufletului mamei sale. Da. Pentru că orice mamă când este acolo prezentă, poate însutit și înmiit. Știm că a fost acolo. Știm că a fost acolo. Da, a fost la picioarele crucii lui Hristos. Așa? Și orice mamă simplă, orice mamă din lumea aceasta este prezentă în suferința fiului, poate dintr-un mod cu totul și cu totul sfâșietor și nemeritat, pentru că prin ce ar putea merita o mamă asemenea dramă ca fiul pe care îl naște din iubire și din durere și din, vorbim de mamele firești, prin ce ar putea ea merita ca acest rod al iubirii și al jertfei sale, al maternității sale, acest rod el să sufere, nu? Deci cu atât mai mult Maica Domnului care a născut mai presus de fire și care a făcut-o într-adevăr, cum spuneați, cu riscuri foarte mari, cu un curaj extraordinar, da? Așa, cu atât mai mult, nu merita acest lucru. Și totuși, de asta în Acatistul Crucii este un cuvânt atât de frumos care spune așa, că Maica Domnului, bucură-te, Marie, adică o bucurie izvorâtă din suferință, că acesta este fericirea cea adevărată, din jertfă, fericirea izvorâtă din jertfă, și care îi spune așa, bucură-te, Marie, că tu ai pătimit împreună cu Fiul tău pe cruce. Practic, fie mie după cuvântul tău, înseamnă o asumare a crucii. Absolut, absolut. În primul rând. În primul rând. Vorbi chiar într-o dublă răstignire la în Vinerea Patimilor. Iată, mai departe, vedeți, tot pasajul acesta din Sfânta Scriptură merge mai departe și ne spune că în momentul când Maica Domnului spune ce fel de închinăciune pune aceasta, pune în lumină alte laturi ale minunatului său suflet, minunatului ei caracter, a frumuseții ei spirituale. Căci, de ce, vedeți dumneavoastră, poate toți vor înțelege cu orice cuvânt pe care biserica îl aduce ca pe o prea cinstire Maicii Domnului. Nu numim noi porumbița Duhului Sfânt cea frumoasă, mielușeaua lui Dumnezeu. În biserică sunt atât de multe formule din acestea care devin adevărate cinstiri adresate Maicii Domnului, dar prin lucrul acesta, vedeți dumneavoastră, că sunt aproape cu totul potrivite către Maica Domnului, nu e nicio exagerare. Sceptru al împăratului ceresc, sceptru. Orice împărat înainte purta un sceptru ca semn al puterii sale. Dumnezeu are ca sceptru în mâinile sale pe Maica Domnului, căci este un juvaier, o podoabă, o nestemată, în tot ceea, dar toate aceste, să zicem, formule din acestea, așa, pe care biserica îi le adresează, simbolizează, sunt simboluri, pleacă de la ceea ce ochiul nostru pământesc, trupesc, omenesc, socotește de valoare în chip material, încercând pornind de la, înțelegând ce înseamnă juvaiere, eu știu, podoabe, prețioase, sau dacă vreți tot ceea ce poate fi, eu știu, cele mai încântătoare și mai frumoase lucruri de pe pământ pot fi înțelese în chip simbolic
ca simbolizând de fapt însușiri, ca metaforă, da, metafore ale însușirilor ei sufletești, ale înzestrărilor ei fără egal pe care le-a avut Maica Domnului. Adică aici când spune să fie, nu, spune ce fel de închinăciune poate fi aceasta, e dacă vreți, în primul rând smerenia sa, dar nu smerenie așa, să zicem, sau o modestie de fațadă, nu statică în sensul că atât. Nu, e și o vigilență morală. Fie mie după cuvântul tău înseamnă acțiune imediat. Vigilență și, dacă vreți, prudență, atenție pentru a-și păstra echilibrul spiritual, să nu cumva să fie dus într-o ispită, capacitatea de a respinge ispitele. Deci, nu vedeți dumneavoastră că într-un fel Maica Domnului se închipuie acum ca un model al femeii. În ce sens? În general, femeile. Acum să nu se supere doamnele pe noi, că dacă am putea spune cât de ușor sunt ele uneori duse în ispită și mai ales sunt puse în situații foarte greșite, doar pentru niște, să zicem, complimente pe care le primesc. Eu nu zic că, în general, acum, femeile... nu se întâmplă asta și bărbaților. Da, femeile merită complimente. Sau eu, de exemplu, odată ce începi să ai experiența familiei, propriei familii, și când vezi că persoana care ți-a dăruit-o, ți-a rânduit-o Dumnezeu să fie soție și mama copiilor tăi, dovedește prin tot ceea ce face că este un pion esențial al vieții de familie, prin tot ceea ce face ea. Suntem noi, oare bărbații sau soți, dar nu mai vorbim când ne gândim la mamele noastre, iarăși suntem noi în stare să ne cinstim, să ne prețuim cu adevărat mama noastră, soția noastră, fiica noastră. Dar, de exemplu, am zis că, în sensul că este legitim, este normal să primești ca femeie complimente, dar trebuie să fii foarte atentă, asemenea Maicii Domnului, care nu primește de la un înger. Iată, deși ochii ei văd cele ce nu se văd, cum spuneam mai înainte, ea totuși este prudentă și poate că avea acea vigilență duhovnicească a sihașterilor care, de exemplu, au respins ispite sub chipul îngerilor, Domnul nostru Iisus Hristos. Nu spune Sfântul Apostol Pavel că Satana se poate preschimba în înger de lumină. Deci, în general, femeile... înfățișa în sensul acesta. Femeile, de aceea trebuie să fie foarte circumspecte, tocmai ca Maica Domnului, să nu se lase, de exemplu, chiar într-o relație dintre doi prieteni, nu primi ca o simplă prietenă cu ușurință și nu te încrede, ci lasă sufletul tău, ține-l departe de dezlănțuirea sentimentală pe care fiecare o așteptăm la urma urmii, cercetează omul de lângă tine și numai în momentul în care te-ai convins 100% că nu este un farsior, nu este un viclean care te poate atrage în cursă doar pentru a te poseda, ca femeie numai de o clipă și caută să te păzești departe de ce suferințe sentimentale pot să-ți cauzeze asemenea laude mincinoase. Nu? Un destrăbălat are un arsenal în privința aceasta către fete, către femei, să le scoată din
cumințenia lor și un arsenal întreg de strategii pentru a le încânta, a le încânta cu privire la însușirea lor, la frumusețe. Și câteodată ca femeie, când te uiți cum te încântă prin complimente nenumărate omul care vrea să te cucerească, ar trebui să te uiți tu singur în oglindă, să vezi câteodată că toate acelea sunt cam exagerate. Iar aveam iarăși o meditație teribilă, adică zic o meditație primită așa de la părinți, mai îmbunătățiți mult decât mine și care spuneau de multe ori ce chiar și în cântările acestea, așa zis, erotice, de dragoste, în care, de exemplu, se cântă în fața unei femei posibilă victimă a altor intenții ascunse, mai ales rușinoase, desfrânate, păcătoase, toate acestea sunt, de fapt, niște... Cu adevărat, când auzi prin cântece, tu ești infinit de frumoasă, tu ești dragostea mea cea mai mare sau așa mai departe, acestea nu sunt altceva decât exact ce se spune ca mitul lui Prometeu, că a furat focul din cer, știți? Focul care se cuvine lui Dumnezeu. Adică expresii care, de exemplu, sunt exclusiv potrivite ca o slăvire a lui Dumnezeu, te slăvesc pe tine, femeie slabă și ușor de păcălit, de către ăștia care urmăresc de fapt alte lucruri. Asta e o chestie care, vedeți dumneavoastră, ce înseamnă Maica Domnului? Dragul meu, deci Maica Domnului este o evanghelie vie. O evanghelie vie. Poate... De exemplu, părinții zice, e foarte lacunară, foarte limitată această evanghelie. Dar dacă am gândit un pic mai profund, este atât de bogată și atât de aplicativă la atâtea boli și dureri de greu de tămăduit din lumea aceasta, de luminarea întunericului care stăpânește lumea aceasta, de falsitatea tuturor lucrurilor care ne atrag și ne împing în prăpastia pierzării sufletului nostru. Încât, deși este atât de puține cuvinte se referă la Maica Domnului, ea este medicament alături, bineînțeles, nu mai presus de Fiul ei, este împreună cu Fiul ei medicament al vindecării de orice boală duhovnicească, de orice patimă, de orice răutate, de orice ar putea să ne împingă în pierzanie, în pierderea mântuirii sufletului. Iată, de exemplu, un părinte mereu spunea așa, apropo de cinstirea pe care o acordăm și o datorăm Maicii Domnului și care Dumnezeu însuși o binecuvintează, pentru că El l-a trimis pe Gavril la noi, la Maica Domnului. Și vedem că El spune, cuvântul Lui este pe buzele lui Gavril. Și atunci, întotdeauna, ne trebuie foarte multe lucruri, gânduri care vin din mintea unor oameni duhovnicești, cum spuneau părinții cuvioși, și cu toate că n-au avut șansa să aibă ei o familie, dar spuneau așa, eu când vin la biserică și mă închin la Maica Domnului, știu, mă concentrez asupra ei, dar deodată, făcând asta neîncetat, încep să am o altă atitudine și un mult mai mare respect și un respect mult mai bine structurat, așa, față de mama mea, pentru că venind, întotdeauna parcă imaginea asta mă duce cu gândul la, parcă mă văd pe mine, ca și copil, în brațele mamei mele. Oare, în măsura în care sărut icoana Maicii Domnului,
în sensul că o cinstesc. Nu cinstesc pentru totdeauna icoana aceasta pe care o am în minte când mă știu că în brațele mamei mele, acolo am crescut, am subt la sânul ei, am învățat să vorbesc, am învățat primii pași în credință, tot ce sunt îi datorez ei. Când mă duc la biserică, sărut icoana Maicii Domnului. Și acum că sunt mai bătrân și am familie, sărut, mă gândesc, parcă aș săruta și acea icoană pe care încet am văzut-o lângă mine, soția mea, cu copiii mei în brațe. Și chiar dacă uneori mi s-a părut că masculinitatea mea mă îndemna uneori să fiu un pic mai cu piciorul în prag și să fiu eu capul femeii și să se teamă de mine, cum spune la toată lumea, mi-am dat seama că nu asta, că și eu mă tem că nu este ceva mai frumos ca lucrul acesta pe care mi l-a rânduit Dumnezeu prin familia mea, să văd pe soția mea ca o mamă cu pruncii mei în brațe. Dar n-am avut fete, dar orice fată pe care o văd, o cinstesc, că și ea este una în ființă și în ființa omenească cu Maica Domnului. Eu, când privesc o fată, pot să fie cât de frumoasă. Nu mă mai stârnesc în gândurile mele masculine la patim și la prostii. Nu, văd o potențială mamă, o potențială mamă cu copiii ei în brațe, care îi va da Dumnezeu. Eu nu cred că există pe lumea aceasta ceva care trebuie mai cinstit. Iată, există un anumit feminism de tip religios. Aici vreau să ajungem aici. De tip religios. După o scurtă, mică pauză. Da, cu drag.